Luli. Gavarța ascunsă-lea este jocul nostru, cu Scruffy, cățelul și prietenii lui. Gavarța ascunsă-lea e frumos să te joci, cu Scruffy, cățelușul. Îi place să alerge și să se distreze și să descopere în fiecare zi. Cu un nas fin și rapid de picior, Scruffy e prietenul tuturor. Așa că vino și joacă-te cu Scruffy, cățelușul și prietenii. Cățelușul Scruffy s-a uitat în oglindă și s-a gândit: poate aș putea să-mi sun toți prietenii și să ne jucăm împreună din nou. S-a urcat la fereastră și a spus: ham, ham! Și cine a apărut deodată? 5 dintre prietenii lui care locuiesc foarte aproape: pisicuța, puiul de elefant, un mielușel, rățușca și un fluture. Oh, vai, bine ați venit, dragi prieteni, bine ați venit! Vreți să vă jucați de-a v-ați ascunsă-lea? Da, bineînțeles! Și se bucurau că au venit, pentru că de-a v-ați ascunsă-lea este un joc grozav. Scruffy a închis ochii și a numărat până la 10, ceea ce nu e ușor de făcut, în timp ce unul câte unul prietenii lui au găsit ascunzători în baie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10. Ah, unde ar putea fi? Bună, fluturașule! Miroși foarte bine! Te-ai dat cu parfum? Ura! Mi-am găsit prietenul! Am găsit unul! Dar unde ar putea fi ceilalți? Poate-i vezi tu? Scruffy s-a dus la toaletă și s-a uitat împrejur. Și uite pe cine a găsit! Pe pisicuță! Ura! Am găsit 2! Dar unde sunt ceilalți? Nu am nicio idee. Cine se ascunde sub prosop? Este mielușelul. Te-am găsit acum. Cățelușul Scruffy era așa de fericit. Dar unde sunt ceilalți? Hai să-i căutăm. În duș, în spatele perdelei, e puiul de elefant, sigur că da. Am reușit, te-am găsit, a spus Scruffy. Vai, ce fericit era. Te-am găsit, aproape că i-a găsit pe toți 5. Dar unde crezi că s-ar ascunde rățușca? Unde e rățușca? Scruffy și cei 4 prieteni ai lui se întrebau unde putea fi și se gândeau că rățușca se pricepe la jocul de-a v-ați ascunsă-lea. Când deodată, sus pe perete, au auzit o voce de rățușcă. Hei, e rățușca! Iată, te-am găsit! Și Scruffy început să țopăie. Toată lumea era fericită. Nu puteau să se oprească din râs. Hai să ne jucăm și mâine de-a v-ați ascunsă-lea. Ha ha ha!